Salutare toată lumea, bine v-am regăsit la un nou episod. De data asta o să filmăm ce s-a adăugat în noul update pe 0.59 de pe Stumble Guys Beta, ca să vedem skin-urile, emote-urile, hărțile, tot ce s-a adăugat. O să vi le prezint și o să și jucăm un fel de only up. Am auzit că s-a băgat pe Stumble Guys, ceea ce o să fie destul de nice și vreau să văd în sfârșit oare o să reușesc să bat acest record la Stumble Up, așa am auzit că îl cheamă, by the way. Okay, deci momentan putem să vedem această mitică, cred că este. Vreau să văd aici la mitice, dacă e neapărat mitică. Da, deci se numește Flying Dutchman. Mamă, e fain, bro. Ăsta cred că îmi place cel mai mult, sincer să fiu. Ăsta, nu știu dacă e neapărat nou, dar este la Zodia Scorpion, din câte văd. Și ba chiar avem și un Starky Guy, bro. Mamă, ăsta e chiar fain. Și de ce-i cuțitul ăla în spatele lui, frate, what? Ok, mamă, avem influencer și suntem content creator direct, frate. Încă un skin pe care încă nu l-am văzut și abia acum am reușit să-l văd. Lava Phoenix se numește, mamă, e fain rău. Bă, îmi place, numai că aripile cam strică. Mid. Iar Carrot Crusher, ăsta, dacă nu mă înșel, primeai dacă te conectai cu PC-ul, dar momentan nu l-au adăugat pe PC jocul, ca să nu l-au adăugat pe PC jocul de Stumble Guys, adică Stumble Guys nu l-au adăugat pe PC. Bă, hai să ne mai uităm dacă mai e ceva nou pe aici. Ăsta a fost. Mamă, da, cum arată. Și de ce modmenul nostru din episodul trecut este așa, bro, și este la mitice, lol. Încă un skin care putem să vedem este skin 692. Ce, bro, ăsta? A, da, și am uitat să vă zic că o nouă colaborare tocmai ce a ajuns în Stumble Guys. Adică este colaborarea cu SpongeBob. Bă, vreau să găsesc skin-urile alea cu SpongeBob neapărat. Neapărat, frate, neapărat, trebuie să găsim. Și cum am spus, că tocmai ce a fost făcut o nouă colaborare, adică cu SpongeBob. Krabby Patty. Ce v-am zis, mă, că s-a făcut colaborare, mă? N-ai ce, mă, frate. Maneki Neko. What? Ăsta cred că e ce... îmi dă vibe așa de Japonia, bro. Popcorn. Interesant. N-am ce să zic. What? Ce skin-ul ăsta nu-mi place, nota 4. Lava. Ăsta e șmecher, 11 din 10. Îmi place foarte mult. Bă, nu știu ce e ăsta. Dinozaur, cred că e... Ce mă ăsta? Pterodosauros Maxus? Nu mă întrebați. Ăsta Mackenzie. Bro, au niște denumiri și au niște nume aceste skin-uri, să fiu eu dacă vă mint. Killer Whale? De ce se numește Killer, bro? Când e așa simpatic, nu înțeleg. Dimmer. Ok. Încă un skin care îmi place extrem de mult se numește Gile. What? Gile. Îmi place mult așa costumul. Costumul îmi place foarte mult, adică chiar îmi place. Ăsta vreau neapărat să-l iau când o să vină update-ul. Și încă un skin Bogi se numește. Interesant. Cred că așa se numește. Încă un skin nou, Artemis. Mamă, o să e ok. E ok. Păi, fain. N-am ce să zic. A, da, și noi costume cu mini marțiani. Adică acesta Adopted Girl și Adopted Guy. What? Mamă. Master Slow. Bă, nu știu ce să zic de ăsta, ești nebun. Corn. Ăsta e fain să-l porți de vară, frate. De vară, elegant, la soare. A, da, și cred că și ăsta este nou update. Ok, având în vedere că acum v-am prezentat skin-urile, vreau să vă prezentez bacher și emote-urile, deoarece na, trebuie să vă arăt absolut tot. Ok, deci noile emote-uri sunt acest Karate Hop. What? Hop. Interesant. Spatula Slap. Mamă, ăsta o să fie șmecher. Vreau să-l văd în acțiune neapărat. De așa. Ăsta să fie în locul lui ăsta. Vreau să pun în locul de spatula și spatula să o punem aici. Frumos, elegant, mă. Ok, deci sper că avem un nou taunt. Se numește Skateboard Kickflip. Interesant. Mai avem un nou emote
Non-cox. Mamă, ciudat. Ripping a fart. Mamă. Elna, bro. Carving the turkey. Ok. Pare că o să avem și taunturi mitice, interesant. Karina Dance of the Dead. What? Catrina, scuze. Așa. Asta e Catrina și Catrin. What? Shocker. Mamă, ăsta e fain emote-ul. Ăsta chiar îmi place. Acest nou emote cu curcubeu pentru LGBT, cred că e. Acest Big Red Button. Ăsta cred că e mai mult de MrBeast, gen, că și MrBeast are prea multe challenge-uri pe canal cu press the red button if you want to get $1 million. Na, dau exemplu. Ăsta ce face, mă? Diwali Dance. Ok, hai că luăm un skin care are picioare. După părerea mea, hai să luăm pe pui, bă. Că pui șmecher, bă. Puiul șmecher, mă, frate. Lăsați-l în pace pe pui. Unde era? Emotes. Aici cred că era. Da, la taunturi aici. Deci am vrut ăsta să văd. Ce face, bă, piruetă? Ești nebun? Ok, posed. Bro, a fost... O și vomitat, what? Ok, așa. E cam ciudat ăsta, nu înțeleg. Și, ui, mamă, ăsta e de Halloween, bro, ăsta e chiar fain. Gen, este un craniu. Da, n-am ce să zic. E jump. LOL, bro. Zeus Lighting? Bă, ok, bă, având în vedere că v-am arătat skin-urile, emoturile și taunturile ce v-am prezentat acolo, vreau să mă joc Only Up neapărat, dar nu înainte să ne alegem un skin șmecher. Bă, oare Money Boarding Jimmy? Sau ăsta? Hai că merem cu ăsta, că ăsta îmi place. Sau să luăm pe Sigma ăsta. Îl luăm pe Sigma, frate, îl luăm pe Sigma. Uite-te la el, ce față de Sigma. Ok, deci hai să ne uităm după harta. Stumble Up am auzit că se numește. Unde e Stumble Up? Uite, Stumble Up. Și pe lângă Stumble Up s-a mai adăugat și UFOMG. Ăsta cred că e de Elimination, parcă l-am văzut la un creator, nu mai știu la care. Mamă, deci stare curios, bă, frate, că abia aștept, bă, să mă joc și să văd cum e, bă, efectiv. Deci vreau să văd unde reușesc să progresez și și ce timp reușesc să scop, frate, unde reușesc să ajung la Only Up. Mamă, let's go, bro. Bă, oare la Only Up o să bage și o să bage Only Up și în meciuri și gen o să faceți competiție? What? Nu înțeleg. Poate s-ar putea întâmpla chestia asta. Ok, deci suntem aici cu Sigma. Nu ne putem uita în sus, normal. Deci ok, deci pare că mergem pe aici. Pare că am buguit. Și nu mă lasă să dau emoturile, what? Nu înțeleg. Dar măcar merem pe Only Up ei. Ok. Un save acolo. Hai, mă, vino. Perfect. Du-te! Bun. Și, stai. Bun, mă, aia zic, mă, frate, mă, aia zic. Hai să mergem. Let's go. Bun. Bro, nu are bug-uri, efectiv nu prea sare, dar las că mere, frate. Nu! Mamă, bro, și-am picat. Hai să mergem înapoi. Gata, acum trebuie neapărat, mă pun serios, promit. Nu mă mai joc. Mă apuc și joc ca lumea Only Up-ul ăsta, că nu se poate. Noi de acum așa e, zicem, noi spunem Stumble Up, îi spunem... Nu! Ce am zis mai încolo? Gata, acum trebuie neapărat, mă pun serios, promit. Nu mă mai joc. Bro, dacă alunecam acolo, ieșeam, ești nebun, dădeam alte spaturi deja, dădeam cu pumnul în fotoliu și fotoliu mă omora. Îmi omora pumnul și pe aia eram mort și eu. Voi v-ați gândit ce creier pot eu să am, bă, că cum am gândit-o, bă, ești nebun, am gândit-o, bă.
Că dacă dau cu pumnul și el mă lovește înapoi. Fizică, bă, frate, mă, fizica. Pentru asta avem fizică, mă, frate. Ok, ajungem înapoi. Doamne ajută. Și Iisus Hristos. Ok, mergem aici. Iarăși facem schema noastră șmecheră rău. Sari, bun. Aștept, bun. Bro, what? Dar ați văzut că gen se pune la loc? Aici trebuie să ai grijă. Ok, aici pică ceva și gen face alea să bubuie. Pare că nu, ok. Mergem pe plăcuțele astea de lemn. Interesant, Bro, am alunecat, what? Oh, blood. Estoy hasta la puta madre, banda, tantos pinches idiomas y la gente no más entiende a putazos. Bro, eu am alunecat, efectiv. Ok, mai dăm o șansă, mai dăm o șansă. Hai că mai dăm o șansă. Nu se poate. Și, acum. The best stumble only upper player. Yes, English, aici. Și sari, bun. Așa. Da, vedeți cum îmi face efectiv inașpa la un leapul ăsta. Deci cred că astăzi chiar o să folosim fizica, nu știu de ce în clipul acesta. Și sari, bun. Doamne ajută. Coace, Doamne, prunele, să umplem cazanele, Bro, ce nesi, să umplem cazanele. Mamă, știm să cântăm, ne ducem la România, au talentus maximus. Ce credeți, mă? Ok, am ajuns înapoi. Nu aluneca. Te pup. Gata, bă, acum e și placa aia care m-a făcut să alunec, acum a devenit și ea Sigma ca băiat. Bro, cum să schimba harta? Când am ajuns aici. Asta e un checkpoint, cred că. Interesant. Ok, sari. Bun. Coace, Doamne, prunele, să umplem cazanele, Cântăm aici prunele să ne dea noroc la Only Up. Coace, Doamne, prunele, să umplem cazanele, să curgă rachiu pe țeavă, să beau cu mândruța dragă. Ok. Bă. Ok, deci cum vine aici? Trebuie să mergem așa. Eu merg așa, că sunt Sigma. Am fost Sigma. Bă, frate, nu mai suport. Hai să jucăm următoarea hartă. Bă, Sigma, nu prea ai făcut tu cine știe ce, dar vreau să-l pun pe ăsta. Unde este acest șmecher skin, de v-am zis că îmi place mie extrem de tare, bro. Hai. Sunt gata să-i bat pe toți, frate. Ești nebun. Sunt forța aici, suntem forța României, elegantus, bă. Suntem forță, numai forță și cu spamat de forță și cu extraterestri și cu forță și ce mai vrei, frate. Bro, cum se aude? Bro, îmi ții, bă, mi omoară urechile, bă. Oh, bă. Aoleu. Cred că-s mort. Bă. Ce are, bă, de face așa? Ei, eu. Bă, mă duce jos? What? Al noi trebuie pe astea să rămânem. Nu-i corect. Ok. Acum că ăsta și-a făcut misiunea, vreau să-l iau pe neapărat pe lamă. Hai, lamă. Adu-mi norocul să câștig un meciul mare. Te rog să câștig meciul ăsta și sunt bine, mă, frate. Bro, cum se auzea, bro, ești nebun. Ia de aici. Ok, deci pare un fel de... Bă, mă duce jos, bă. Help. Nici nu sare, frate, nici nu sare.
Na, nici nu sare. E ok că am apucat să-i dau cu pliciul 1 pe ăstă față. E bun, bă, e bun. Da, bă, fraților, ăsta a fost clipul. Ăsta este noul update care o să urmeze să vină în noul Stumble Guys. Eu am fost Elix, vă las. Să aveți o zi minunată sau o seară minunată, nu știu când vedeți clipul ăsta. Hai, pa! La mulți ani! Și la revedere și hai, pa!